Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVE Blog. În acest video vom asambla și testa un voltmetru de panou cu integratul specializat ICL 7107. Să scoatem componentele din această pungă zip. Am verificat și testat componentele acolo unde s-a putut. Creierul voltmetrului de panou este integratul specializat ICL 7107, acesta convertind valoarea măsurată, analogică, în digital. Lângă avem 4 afișaje LED cu 7 segmente. Ca referință de tensiune se folosește un TL431, rezistoarele în colțul acesta, condensatoarele ceramice, două trimere, niște conectori, două condensatoare electrolitice de 10 microfarazi, mai este și un tranzistor bipolar. Trebuie să fim atenți că din cele 4 diode una este Zener. Practic aceasta, având corpul mai mare, este o diodă Zener de 5,1V. Testată are aproximativ 5,2V. Să lipim componentele, începem cu rezistoarele. Continuăm cu cele 4 diode, avem grijă că una este Zener. Avem de lipit și un inductor de 2,2 mH. Condensatoarele ceramice. Tranzistorul bipolar. Avem grijă să nu-l încurcăm cu TL431, aceea fiind o referință de tensiune. Punem și referința de tensiune TL431. Văd că pe cablaj au scris LT431. Au greșit. De fapt e TL431. Condensatoarele electrolitice. Mai avem doi conectori, unul aici, celălalt mai în stânga și două trimere. Acestea sunt de aceeași valoare, așa că nu ai cum să le încurci. Ei bine, acum urmează partea mai complicată și dacă nu mă documentam, sigur greșeam. Trebuie clipite afișajele LED cu 7 segmente și socketul DIP 40. Însă, prima dată trebuie lipit socketul, dar nu am de ales decât să decupez din el, să tai. Asta e singura variantă. Din păcate nu am altă soluție. Sau poate o exista și nu știu eu. Și aici... Cel care a proiectat știa cu siguranță de problema asta. Iar acum urmează afișajele. Deci avem grijă la punct. E în partea de jos. Nu intră? Da, intră. Dar o să se lipească puțin mai greoi, dar nu imposibil. Trebuie să lipesc câte un terminal. Mă asigur că e pe poziție. A fost dificil de lipit aici, dar nu imposibil. Componentele au fost lipite, ar mai fi și RX, dar un pic mai târziu. Să introducem integratul principal, ICL 7107. Okay, am îndreptat pinii, acum ar trebui să fie în regulă. Gata. Să dezlipim și foliile acestea.
Componentele pe acest kit au fost lipite. Între timp am adăugat, practic am lipit și niște pini în zona de selectare a scalei pentru a putea folosi acest jumper. Am făcut un alt cablu pentru alimentarea kitului, deoarece acesta cu care a venit mi se pare destul de firav. Hai să punem kitul în acest panou frontal din plastic cu filtrul acela roșu. Cam așa vine, doar provizoriu. Ei bine, pentru a putea utiliza acest voltmetru de panou, trebuie să efectuăm niște reglaje. Primul reglaj este ajustarea tensiunii de referință la 100 de mV între pinii 35 și 36 al acelui integrat ICL7107, iar apoi, în funcție de scala folosită, trebuie să înlocuim rezistorul RX între 0 și 2 V, RX va fi de 1 kΩ, între 0 și 20 V RX va fi de 100 de kΩ, iar dacă vom folosi de la 0 la 200 de volți, RX va fi de 1 MΩ. Rezistoarele sunt acestea de față. Introducem acest conector. Vom alimenta la 5 volți. Gata. Deocamdată nu a apărut nicio virgulă, pentru că nu am pus niciun jumper pe cele 3 zone. Dacă punem la 2, virgula va fi, punctul va fi în zona asta, la 20 punctul va fi în zona asta și la 200 în partea aia, punctul se va aprinde la a treia cifră. Să scoatem deocamdată jumperul, că trebuie să setăm acea tensiune de referință între pinii 35 și 36 al integratului ICL. Să vedem unde avem pinul 35 și 36, 40, 39, 38, 37, 36 și 35. Deci 36 aici și 35 după. Avem 108,35 mV, trebuie reglat la 100 de mV. Vom regla de acest semireglabil, acest trimmer. Învârtim în sensul acela de ceasornic și scade 100 de mV. Mai departe, o să trebuiască să lipim un rezistor la RX în funcție de scala aleasă. Bineînțeles că vom alege pe rând. Prima dată scala de la 0 la 2 V, RX în cazul acesta de 1 kΩ, aproximativ 1 kΩ. Să lipim rezistorul. Să punem jumperul pe scara de 2 V. Iar acum, pentru a calibra tensiunea, trebuie să ajustăm de trimmerul din partea asta. Da, hai că ajustează. Să reglăm la 1 volt. Am reușit. Să vedem tensiunea minimă măsurată. Măsoară bine. 1 mV și fii atent că poate măsura. 2 mV, 10 mV, foarte aproape. Aproximativ 50 mV, e bine. 100 de mV. Înapoi la 1 volt. Aproximativ 1,5 V, foarte bine. Iar acum hai să depășim 2 V. Da. Apare 1, faptul că am depășit scala. Am înlocuit rezistorul RX de 1 kΩ cu unul de 100 de kΩ pentru scala de 20 V, iar acum trebuie să mutăm acel jumper de pe 2 pe 20. Gata. Am reglat sursa la aproximativ 10 V. Da, e destul de mult în afară. Calibrăm din același trimmer, cel din zona asta. Practic, ajustați pe acesta cel mai aproape de conectorul bloc albastru. Mai avem puțin. Da, perfect. E bine. Hai să scădem sub 10 V, să vedem care este tensiunea minimă măsurată. Să mutăm pe milivolți.
12 mV. Aici vede 1, e bine. Exact la 10 mV. E bine, chiar e bine. 20 mV, pe aproape. Aproximativ 50 mV, puțin pe minus. 100 de mV, la fel puțin pe minus. 500 mV, afișează 0,49V. 1 volt, chiar nu-i rău. Probabil dacă s-ar mai calibra nițel, ar afișa foarte bine. 3,3V, 5V, înapoi la 10V. Hai să depășim 20V. Afișează pe minus aici, la capăt de scală. Am schimbat rezistorul RX de 100 de kΩ cu unul de 1 MΩ. Bineînțeles, am mutat acel jumper pe scala de 200, dacă se vede bine. Iar acum virgula s-a mutat după a treia cifră. Interesant, afișează bine. Și chiar mă pregăteam să calibrez. Totuși, o să reglez tensiunea la aproximativ 10V. Da, interesant că nu mai trebuie calibrat. Totuși o să vă arăt cât de fin calibrează. Înapoi. Hai să ne întoarcem la 10. Pe aici, 10V. Să scădem la 1,25 de volți, 1,2, nu mai scad mai mult, că trebuie să pun un divizor de tensiune. Sursa mea de laborator nu poate mai jos de 1,25, aproape. Aproximativ 3,3 volți, 5 volți. Ne întoarcem la 10 volți. 24 de volți și măsoară pe plus la 36,8, 37,1, cam cu 300 de mV pe plus. M-am mai jucat puțin și am ales ca să calibrez la tensiunea de 30 de volți. Să vedem cum se comportă. Să micșorăm tensiunea la minim 1,2 volți, 4,9 volți în loc de 5 volți, 10 volți, 20 volți. La sfârșit să tragem și concluziile. Voltmetrul de panou cu ICL7106 s-a descurcat destul de bine, ținând cont de faptul că are o referință de tensiune, acel TL431. Ați observat că pentru a-l putea utiliza e nevoie să reglăm referința de tensiune între pinii 35 și 36 al acestui integrat la 100 de mV. Pentru a utiliza scala de 2V trebuie RX să fie pus de 1 kΩ, pe scala de 20V 100 de kΩ, iar pe scala de 200 de V RX trebuie să fie de 1 MΩ. Eu sincer în cazul acesta aș utiliza pe scala de 20V. Dacă ați observat bine, în zona aceasta se poate pune și un rezistor de 0,1 ohmi pe post de șunt la puterea de 2W. Asta înseamnă că acest voltmetru de panou se poate transforma într-un ampermetru de panou, putând măsura până în 2 amperi. Dar asta vom vedea într-un clip viitor, deoarece nu am un șunt de 0,1 ohmi. Aș putea să pun două în paralel, că am de 0,22, dar parcă nu ar sta bine, nu e estetic. Cum se face acest lucru? Într-un alt episod mai scurt. Și încă un lucru, să știți că în realitate acest voltmetru de panou e destul de măricel. Da, știam la ce să mă aștept, doar că când îl vezi tu față în față, parcă e altă treabă. Cam mai să termin acest clip. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!